fata de la țară-i tare. Și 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 fata de la țară-i tare. Tare. Și fata de la țară-i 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 tare. Tare. Vreau să-mi iasă schema, îmi place de Elena. Fata lui tanti, e zmira lui Gena. Doamne, îmi place foarte mult de fata matale, pentru că tot satul vorbește că-i fată mare. E frumoasă foc, m-am îndrăgostit pe loc. Nu contează dacă dumneavoastră mă vedeți un porc. Vreau să vă spun pe loc că fata e foarte tare. O cumpăram sigur dacă era de vânzare. E fată simplă, îi stă așa de bine, fără poșetă de la Flavia Pasini. E fată simplă, e atât de naturală, fără potos și balcoane, o face specială. Hai, o fată de la țară. Hai, e atât de rară. Hai, bagă-mă în seamă, vreau să-ți fac o poză, să te pun direct în ramă. Și fata de la țară-i tare. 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 Tare. Și fata de la țară-i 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 tare. Tare. E fată de la țară, e atât de specială. Băgați-mă în seamă, vreau să fac o poză, să vă pun direct în ramă. 1, 2, 3 și... Și fata de la țară-i tare. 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 Tare. Și fata de la țară-i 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 tare. Tare. Dragi prieteni, odată cu lansarea videoclipului muzical, am lansat și magazinul online 3 chestii, unde veți găsi acolo tricouri, hanorace, diverse obiecte cu brandul nostru 3 chestii. Și un lucru foarte important, alegem unul din 100 de oameni care comandă de pe site-ul nostru să joace într-un clip cu noi. Așa că accesați linkul din descriere, este primul pus acolo, comandați ceva și aveți șansa să jucați într-un clip cu noi, măi. Și scrieți în comentarii dacă vreți să mai lansăm videoclipuri muzicale. La la la